Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Pentru că vom încerca să înțelegem limitele impuse de trup, libertății spiritului nostru. În cadrul întâlnirii de astăzi vom vorbi împreună cu un grup de tineri despre trup și despre o complicitate tacită a spiritului, adică a ego-ului nostru, cu plăcerile pe care le oferă viciile vieții de fiecare zi. Domnule profesor, cred că multora li se pare ok să fugă de responsabilitatea faptelor săvârșite, dând vina pe trup, pe firea lor pământească, zice o tânără din grup. Eu cred că suntem chemați permanent să facem o alegere între sugestiile Duhului Divin și cele ale poftelor cărnii sau ale firii pământești. Aceasta este marea problemă a existenței noastre. Iar de hotărârea pe care o luăm depinde libertatea spiritului, a ego-ului nostru față de realitatea materială și de păcat. Apostolul Pavel surprinde ca nimeni altul realitatea dificultăților cu care se confruntă persoana care alege să-L urmeze pe Hristos, dar este nevoită să-și continue existența pământească în vechiul trup de carne. Știm cu toții că pasiunea și chiar viciile ce se nasc din poftele trupului de carne aleargă ca niște cai nărăvași, scăpați din frâu. De aceea spiritul nostru trebuie să le prindă în hamul voinței, să le strunească prin intelect și biciul conștiinței morale. Cred că strunirea, ținerea sub control a poftelor cărnii, prin decizia și voința puternică a unui spirit călăuzit și ajutat de Duhul Divin, nu exclude satisfacerea trebuințelor noastre naturale și omenești, în limitele normalității, în limitele decenței și bunului simț. Nu avem dreptul să aruncăm vina asupra trupului, fugind de responsabilitatea de a veghea, de a controla și gestiona cu discernământ reacțiile organismului la contactul cu realitatea în care trăim. Nu trupul cu organele sale de simț, cu procesele senzoriale și afective pe care le generează, sunt vinovate pentru starea noastră de decădere morală, ci responsabilitățile neasumate ale spiritului, ale sinelui nostru în managementul acestora și în relația cu realitatea în care trăim. Domnule profesor, înțeleg că trupul nu este în esență rău, deci ar trebui să avem grijă de el, mă întreabă un tânăr. Da, dragii mei, de prea multe ori ignorăm faptul că toate componentele trupului au un scop și un rol bine stabilit în ecuația vieții. Avem datoria să ne îngrijim de trup, să veghem la buna funcționare a tuturor organelor sale și să gestionăm cu înțelepciune armonia proceselor psihice pentru a avea o minte sănătoasă într-un corp sănătos. Din perspectiva biblică a Noului Testament, trupul nostru poate fi peșteră de tâlhari sau templu pentru Duhul Sfânt, iar cu el și în el avem posibilitatea să-L glorificăm pe Dumnezeu, așa cum spune Pavel în 1 Corinteni, capitolul 6, versetele 19-20. Înțelegem din opinia apostolului Pavel că trupul nu este în esență rău, iar direcția în care va acționa depinde dacă este călăuzit de firea pământească sau de Duhul Divin. Pornind de la acest punct de vedere, mi se pare anormal sau cel puțin exagerat punctul de vedere al multor filozofi și oameni de cultură din antichitatea greacă și romană față de trupul ființei umane, chiar dacă
acesta poate constitui uneori o piedică în calea regenerării morale și spirituale, prin viciile ce se nasc din instincte, tentații, dorințe primare, prin deciziile eronate ale sinelui nostru. E adevărat că trupul poate genera o mare parte dintre alegerile și acțiunile noastre greșite, dar se pierde din vedere că uneori spiritul sau sinele sau ego-ul nostru, folosindu-se de procesele psihice superioare, în loc să gestioneze simțurile, procesele senzoriale și afective, în special tulburările emoționale, pasiunile și viciile generate de instincte și dorințele cărnii, se lasă domina de acestea. Domnule profesor, dumneata crezi că în cele mai multe cazuri avem o atitudine de comoditate în fața eforturilor și sacrificiul de sine? O lipsă de voință și de responsabilitate? O complicitate tacită a spiritului nostru cu plăcerile pe care le oferă viciile vieții de fiecare zi? Interveni în discuție un tânăr student ce părea foarte interesat de subiectul pus în dezbatere. Dragii mei, filozoful latin Seneca avea dreptate când afirma într-una dintre scrisorile sale către Luciliu faptul că omul își iubește deopotrivă viciile și virtuțile. Înțeleptul înțelepților, împăratul Solomon, afirma în Proverbe 25:28 că omul care nu este stăpân pe sine este ca o cetate surpată și fără ziduri. Fără îndoială că trupul scăpat de sub control poate afecta grav libertatea lăuntrică și comportamentul nostru, dar cred că dacă suntem înțelepți, dacă avem standarde morale ridicate și iubim adevărul, nu ne lăsăm prinși în plasa viciilor. Cunoașterea și stăpânirea de sine poate fi una dintre marile cuceriri ale spiritului ființei umane, o condiție importantă pentru dobândirea libertății lăuntrice. Trupul nostru poate deveni un instrument eficace pentru creșterea stimei de sine, pentru binele celorlalți și chiar pentru slava lui Dumnezeu, dacă știm să-l întreținem curat și sănătos, să-i armonizăm cerințele cu valorile și standardele morale divine, generatoare de virtuți și roade duhovnicești. Dragii mei, se pare că timpul afectat emisiunii de astăzi s-a terminat. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. În episoadele următoare vom încerca să înțelegem ce rol joacă Duhul sau Spiritul, Sinele, Ego-ul, cum mi se mai spune, în dobândirea stării de libertate a ființei noastre.